în debutul ședinței de guvern, în caz că nu ați aflat, vreau să vă dau o veste foarte bună. Comisia Europeană a luat o decizie extrem de importantă pentru România și anume a aprobat alocarea unei finanțări de 875 de milioane de euro pentru construcția tronsonului de autostradă Sibiu-Pitești. Sigur că în ceasul al 12-lea, în aproape de finalul celui de-al șaptelea an al exercițiului 2014-2020, s-a luat această decizie și aș vrea să felicit Ministerul Transporturilor, Ministerul Fondurilor Europene, de asemenea Ministerul Mediului și cei care au lucrat la documentațiile de mediu pentru această reușită. Deci este o garanție în momentul de față că avem bani alocați pentru a construi un tronson de autostradă fundamental, primul tronson de autostradă care traversează munții și care asigură practic banii necesari pentru închiderea coridorului 4, coridorului Rin-Dunăre. În ceea ce privește stadiul contractelor, conform informării făcute de domnul ministru Bode, autostrada este împărțită în 5 tronsoane. Pe tronsonul 1 deja se efectuează lucrări de construcție, Sibiu-Boița. Progresul este de 21%, stadiu fizic al lucrărilor. Pe tronsonul 5 avem contractul semnat de proiectare și construcție, este în curs de realizare proiectarea. Pe tronsonul 4 s-au depus ofertele și în curs de evaluare. Și de asemenea pentru tronsonul 2 și tronsonul 3 sunt depuse documentațiile la Autoritatea Națională de Achiziții Publice, urmând să fie lansată procedura de licitație. Este extrem de important faptul că putem să spunem clar, da, vom avea autostrada de pe coridorul 4 pan-european și se va realiza prima traversare a munților pe profil de autostradă. Sigur că nu ne oprim aici. După preluarea de la Comisia de Prognoză, Ministerul Transporturilor are pregătită documentația pentru tronsonul de autostradă Ploiești-Brașov. De asemenea, sunt două tronsoane de autostradă care vor traversa munții spre Moldova. Este vorba de Autostrada Unirii, Târgu Mureș-Iași-Ungheni, pentru care pe primul tronson Târgu Mureș-Târgu Neamț este în curs de realizare studiul de fezabilitate și de asemenea în cursul acestei luni va fi lansată licitația pentru contractul de realizare a studiului de fezabilitate și a proiectului tehnic pe celelalte două tronsoane, de la Târgu Neamț până la Ungheni. De asemenea, este semnat contractul pentru realizarea studiului de fezabilitate și a proiectului tehnic pe un alt tronson important care va traversa Carpații și va asigura legătura între Moldova și infrastructura de transport europeană, este vorba de tronsonul de autostradă Bacău-Brașov. Sunt lucruri extrem de importante. Noi va trebui într-un timp foarte scurt să recuperăm gravele întârzieri provocate de guvernările irresponsabile care au lăsat infrastructura de transport a României într-un stadiu de subdezvoltare și va trebui să modernizăm această infrastructură, să o aducem la standarde europene, pentru că fără infrastructură de transport, dezvoltarea economică este pusă sub semnul întrebării. Tot astăzi, Comisia Europeană a aprobat finanțarea pentru un alt proiect important,
de la Ministerul Afacerilor Interne, Inspectoratul General pentru Situații de Urgență. Este vorba de o finanțare de 578 de milioane de euro pentru îmbunătățirea capacității de răspuns a României în caz de dezastru. O investiție care va îmbunătăți capacitatea de reacție, atât cea terestră, cât și cea aeriană și maritimă a României, prin achiziționarea de echipamente noi și prin formarea personalului. Nu în ultimul rând, pentru că tot avem în adoptare ordonanțele de urgență cu schemele de ajutor pentru crescătorii de păsări, pentru crescătorii de suine, Comisia Europeană a aprobat o schemă de ajutor de stat la solicitarea Guvernului României în valoare de 47 de milioane de euro. Iată că eforturile noastre dau roade și putem spune că se aprobă pe bandă rulantă schemele de ajutor de stat, finanțările pentru proiecte extrem de importante și în felul ăsta sunt convins că vom avea capacitatea să utilizăm banii europeni alocați României atât în acest exercițiu financiar cât și în exercițiul următor, cât și banii din cadrul facilității de reziliență și recuperare. Tot astăzi va trebui să luăm o decizie foarte importantă și anume să adoptăm hotărârile de guvern privitoare la alegeri. Prioritare sunt cele două hotărâri de guvern, hotărârea de guvern privind stabilirea datei alegerilor și a doua hotărâre de guvern privind stabilirea calendarului de desfășurare a alegerilor. Aici îl văd pe domnul ministru Vela că dă din cap și că este pregătit cu atât cu cele două hotărâri de guvern, cât și celelalte două hotărâri de guvern în prima lectură, urmând să obținem avizul Consiliului Legislativ. Aici vreau să vă informez, să informăm opinia publică despre această dată. Guvernul este obligat atât de Constituție, cât și de legea alegerilor parlamentare să ia această decizie, să stabilim data alegerilor parlamentare. În conformitate cu legea, această decizie trebuie adoptată cu minim 90 de zile înainte de data alegerilor. De asemenea, trebuie să ținem cont de prevederile constituționale, care pe de o parte spun când se încheie mandatul actualului Parlament, și anume pe data de 21 decembrie. De asemenea, trebuie să ținem cont în stabilirea datei de prevederea constituțională, prin care președintele trebuie să convoace Parlamentul nou ales în termen de maximum 20 de zile de la data alegerilor. Coroborând toate aceste prevederi constituționale și legale, rezultă clar că data alegerilor nu poate fi decât 6 decembrie. Ca atare, proiectul de hotărâre de guvern pe care îl va introduce pe ordinea de zi domnul ministru Vela este primul proiect de hotărâre de guvern privitor la stabilirea datei de 6 decembrie ca data alegerilor parlamentare. Domnul ministru, suntem pregătiți, da? Suntem pregătiți, domnule prim-ministru. Mulțumesc. Vreau să o mai întreb pe doamna vicepremier. Am avut discuția cu Ancomul și cu furnizorii de servicii de telecomunicații legate de programul de extindere a rețelelor, de conectare a unităților școlare la rețeaua de internet și aici erau niște pași care trebuiau parcurs și aș vrea să mă informați, doamnă vicepremier, cum stă. Da, în urma analizei realizată de către Ministerul Educației, aproximativ 5.000 de clădiri școlare nu aveau conexiune la internet. Ca atare, în urma grupului comun pe care l-am constituit împreună cu operatorii de telefonie, cu Ancomul, cu reprezentanții Ministerului Educației Naționale, am ajuns la un progres important și anume operatorii își vor lua un număr de școli pentru care vor asigura fibră optică și vom ajunge cel mai probabil la 2800 de clădiri școlare conectate la internet. În plus față de cele care sunt în momentul de față. Exact, în plus față de cele pe care le avem. În sensul acesta va fi creat un contract cadru
Serviciile din partea operatorilor vor fi furnizate gratuit și în urma contractului cadru vom adopta și un memorandum în ședința de guvern, astfel încât să poată să fie finalizat și juridic acest demers. Va exista de asemenea, e bine de menționat, și un termen de apel în cazul în care sunt și alți operatori care pot să sprijine acest efort al celorlalți care au participat la dezbatere să se poată înscrie și să asigurăm pentru cât mai multe școli acoperire cu rețea. Mulțumesc. Deci trebuie în următoarea ședință să adoptăm memorandumul care trebuie inițiat de Ministerul Educației, da? Da. Bine. În ședința următoare pregătim memorandumul. Consultați-vă și cu Ministerul Transporturilor, Comunicațiilor, cu ADR-ul, ca să să avem toate elementele incluse în memorandum. Aici, către Ministerul Fondurilor Europene, am rugămintea să accelerați procedurile de întocmire a ghidului aplicantului pentru decontarea sumelor pentru autorități locale sau unități școlare, 175 de milioane de euro pentru achiziționare de tablete, de materiale de protecție sanitară și celelalte dispozitive. Domnule prim-ministru, vă informez că luni vor fi puse în consultare publică ghidurile pentru materiale de protecție și pentru containerele sanitare. Și pentru tablete? Tot săptămâna viitoare. Deci rugămintea mea să le faceți cât mai simple, să fie cât mai clare, cât mai simple. Așa cum au fost și cele pentru... Mecanismul de transmitere și viteza de procesare a lor să fie maximă, pentru că aici autoritățile locale sau unitățile școlare vor trebui să facă contractele și noi trebuie să le decontăm într-un termen cât mai rapid, astfel încât să nu mai aibă probleme de finanțare. Vom încerca să procedăm ca și pentru apelul pentru echipamente și dotări medicale pe care l-am avut pe axa 9 din POIM, în procedură simplificată, cu maxim de sprijin din partea noastră pentru depunerea aplicațiilor de finanțare. Bine, mulțumesc. Să trecem la domnul ministru Popescu. Am înțeles că avem probleme din cauza unei legi idiote care a fost impusă de PSD. Da, domnul prim-ministru, e vorba de acea celebră lege 173 pe 2020, prin care Parlamentul, pe o perioadă de 2 ani de zile, a interzis guvernului de vânzarea participațiilor statului, deținute de stat la companii. Iar prin interpretarea Curții Constituționale, participația statului înseamnă și acțiuni și active. Ce se întâmplă, care este mărul otrăvit și ce probleme o să avem dacă nu vom corecta rapid această lege. Avem odată în industria de apărare, pe ordonanța 6, aprobate programe de restructurare, care în programe de restructurare vorbim inclusiv de înstrăinarea anumitor active, a unor active sociale, asta odată la industria de apărare. Apoi la compania energetică Oltenia avem extraordinar de multe active sociale, avem biserici, avem cimitire, avem cantine, care nu mai sunt, pentru care se plătește în continuare amortizare, se plătesc impozite, dar care nu aduc venituri. Sunt prinse în programul de restructurare. În zona nucleară, în zona nucleară electrică, avem un memorandum prin care dorim un circuit integrat al producerii de energie electrică din punct de vedere nuclear și în baza acestui memorandum, uzina de la Feldioara trebuie vândută către nucleară electrică. Toate aceste lucruri sunt blocate de această lege care, după părerea mea, face foarte mult rău. Nu mai vorbim de toate societățile cu capital de stat, unde statul mai are acțiuni și acolo unde este minoritar nu are voie să facă absolut nimic. În programele nu, de... Nu, dar până la întrebare, de exemplu, la CFR Marfa. Inclusiv acolo, absolut. Ca să putem să... Absolut. CFR Marfa, ca să poată să plătească banii care trebuie să-i restituie pe ajutorul de stat dat ilegal de guvernul PSD, nu mai pot să vândă active. Nimic, nu nici măcar vagoane vechi, nimic, absolut nimic nu se poate vinde, iar dacă se află într-o procedură de insolvență în reorganizare, este blocat absolut totul și va trece automat în faliment pentru că nu se pot aproba programe de restructurare. Nu știu dacă s-au gândit
că s-au făcut-o cu bună știință sau din prostie, dar au făcut-o. Și dacă doamnă miră, corecta... ce vă miră? Asta e făcută cu skepsis, ca să blocheze, să bage în faliment o grămadă de deci companii în... care sunt supuse în procesul de restructurare. Dar uitați-vă că ne resping în Senat pe bandă rulantă toate ordonanțele din cadrul programului de relansare economică. Parcă vor să împiedice orice fel de măsură de relansare economică. Să dea peste cap orice fel de... Și aș vrea să intrăm să modificăm, nu vreau să ne asumăm, noi am atacat la Curtea Constituțională, dar n-aș vrea să ne asumăm prin guvern că suspendăm legea sau ceva că ar fi complet neconstituțional, dar aș vrea să ne asumăm modificarea acestei legi și să vorbim clar doar de acțiuni. Aici să vă consultați și cu Ministerul Asta Justiției să vedem exact care e formula. Să vorbim doar de acțiuni, să lăsăm până când vom lămuri, până când vom lămuri toată problema, dar să nu blocăm, pentru că vom bloca complet activitatea companiilor. Bine. Vă mulțumesc. Mulțumesc.